Există puține descrieri răutăcioase la adresa lui Sir David Attenborough, unul din cei mai iubiți naturaliști și prezentatori, unanim apreciat peste tot în lume. De-aia prezența lui în comicsul 2000 AD, situat într-un viitor sumbru, sigur o să ne surprindă. Viitorul sumbru se desfășoară în niște enorme rezervații metropolitane, adevărate fortărețe hiperpopulate, megacity-uri dotate cu forțe de ordine brutale și nemiroase. Numite judecători suverani, ei mențin o veșnică stare de excepție în interiorul orașelor, pentru că în afara fortificațiilor este o zonă a morții, pământul blestemat, deșerturi radioactive, populate de excluși de toate tipurile, de la mutanți la refugiați. Viața în interiorul orașelor nu este nici ea prea ușoară, ci dură, decadentă, coruptă, cu războaie civile declanșate între etajele unor blocuri imense. Cetățenii legali și ilegali ai megacity-urilor sunt la dispoziția catastrofelor pe care judecătorii nu le pot anticipa, nici împiedica. David Belloni, vorbă goală, este naturalistul viitorului. El vine din viitor, dar poartă haina exploratorului colonial din trecut, investigând plin de jovialitate noua natură, jungla urbană a megacity-urilor din viitor, cu o echipă de cameramani androizi și oameni avizi de știri senzaționaliste. Teleenciclopedia viitorului este strict o problemă de rating, nici măcar nu mai contează dacă prezentatorul, David Belloni, modelat după Sir David Attenborough, este înghițit în direct de un dinozaur înfometat, proaspăt scăpat de la un circ ambulant. Animal Planet și Reality TV se întâlnesc deja în prezent și se înfrățesc în viitor. Dinozaurul care înghite naturalistul neajutorat sau paleontologul distrat este o glumă bună povestită și în est și în vest. Recent am citit o povestire scurtă scrisă de autorul de SF sovietic Ilya Varșavski, publicată într-o culegere excelentă de povestiri SF, Niciun zeu în cosmos. La sfârșitul povestirii sale, paznicul mașinii timpului povestește o anecdotă cu un profesor de paleontologie care a fost înghițit de un dinozaur și care a trebuit să fie imediat transportat acasă ca să poată fi extras din burta bestiei. În paginile comicsului lui T.B. Grover și Ron Smith, David Belloni, naturalistul, investigează speciile invazive care supraviețuiesc și prosperă între zidurile megacity-urilor din viitor. El povestește audienței despre umilul mușchi radioactiv, un produs al războiului nuclear. Strivește un țânțar gigant care tocmai l-a ciupit, un vector de boli infecțioase necunoscute și arată cu degetul la o specie de iederă țepoasă invazivă. Semințele ei au fost răspândite și dispersate de vânt în interiorul orașului uriaș și vin de dincolo de zidurile atotprotectoare, din sălbăticia pământului blestemat. Aceasta este o fabulă despre biocontrol și biologia scăpată de sub control. Totul pare natural aici. Și chiar când după colț apar niște dinozauri imensi, David naturalistul nu este deloc surprins. El este extrem de fericit să descopere încă o nouă specie. Avem aici un copac ailanthus, destul de tânăr. Probabil că semințe de la copacul mamă de vis-a-vis de lângă ETA 2U Group, Alcatel, a ajuns aici pe partea asta, la alta străzi. De obicei ei folosesc toate rețelele astea stradale, șosele, ca și medii de răspândire. Practic, de ambele părți avem bucăți de pământ. Pământul este pe marginile străzii și, în mod clar, aici se vede că nu există niciun alt copac. Deci dacă ne uităm până în capătul străduței ăsta, lângă zid, mic de tipul ăsta arborescent nu crește, de-abia departe de tot se vede un copac mai mare și să-i urăm să crească mai departe sănătos, să nu îl descopere cineva să-l taie, să nu-l taie cu mașina de tuns iarba, cum se întâmplă de obicei. Cum vedeți, o duce foarte bine aici lângă aceste țevi.
că umbra e din ce în ce mai prețioasă în antropocen. Pentru că orașele sunt din ce în ce mai calde, clima se încălzește, totul e din ce în ce mai fierbit, avem o vară de 40 de grade și vă dați seama, în viitor va crește și mai mult temperatura. Așa că orice copac care rezistă acestor condiții extreme e binevenit. Practic ei cresc și vedeți, au crescut atât de repede că ăsta când a fost tuns, ăștia probabil că nu erau aici, că altfel i-ar fi tuns și pe ei. Dar ei au crescut super, super rapid. E plin. Practic, semințe de undeva de acolo, poate, că acolo e un copac cu semințe, au ajuns până aici. Putem să facem chiar în conjurul, să mergem chiar la mapă. Aici, el crește chiar din crăpătura asta. Deci crăpătura asta a strâns pământ, băturat de vânt, de ploaie, acumulat acolo, între betoane. Betoanele astea sunt ca un fel de, cum să spun, stânci. Și între stâncile astea se adună pământ și acolo se fixează semințele de ailanthus, acest minunat copac care supraviețuiește în cele mai neprielnice condiții și în cele mai imposibile locuri. Cum vedeți, aproape de roata mașinii, într-o parcare, crește un mic copac. Vedeți? Un corcotuș și practic toată marginea asta verde, lângă, în jurul gardului, din jurul acestei instituții, practic noul univers urban neoliberal care produce acest tip de arhitectură adăpostește, fără să vrea, și această nouă floră și faună urbană. Peste tot aici sunt numai puieți de ailanthus. Vă dați seama ce densitate au acești copaci, pentru că ei reușesc să trăiască în populații destul de dense, departe de copacul mamă, să zicem, de unde s-au răspândit aceste semințe, dar aproape din fiecare sămânță, vedeți că a răsărit. Deci are o rată de fertilitate extrem de mare, pentru că peste tot sunt practic numai puieți de ailanthus, cum vedeți, și care au foarte, foarte multe tulpinițe. Dintr-o singură sămânță, aproape, vedeți mai multe tulpini. Și sunt crescuți diferite perioade. O mimoză, un arțar, este să practic presupun că sunt plantate aici intenționat. Dar tot ce se vede aici în jur, practic avem o perdea verde de Tree of Heaven. Aici sunt semințele din care au răsărit toate aceste organisme. Semințele copacului, care au și o formă care ajută răspândirea, pentru că vântul le transportă foarte rapid și de aceea arealul lor tinde să se mărească. Urgere, probabil de la sistemul de aer condiționat. Și deja avem aici, cum să spun, o posibilitate de
umiditate, un microclimat din ăsta care a format și un pic de mușchi, de algă, ce se vede acolo. Și mulți din copăcei ăștia, vedeți cum răsare exact dintre dalele astea. Spațiul dintre dale constituie un loc unde crește mușchiul, care e una din primele plante. Mușchiul și lichenii sunt primele plante care colonizează orice mediu ostil. Că e vorba de insule vulcanice, că e vorba de orașe de beton, exact același. Toate locurile astea rămase, practic tot ceea ce este interstițial poate deveni o grădină. Cu plante intenționat cultivate, plante ornamentale, dar și noile specii care își găsesc și ele un loc aici și un ambient propice. Licheni care trăiesc așa, un fel de simbioză cu mușchi. Deci, între cele mai străvechi organisme care populează medii, tot așa, ostile, neprietenoase, vă dați seama ce căldură este sub țeava asta de metal și cu toate astea, umbra de acolo creează un pic de protecție. Și sunt sigur că sunt multe microorganisme, insecte, artropode care trăiesc exact sub toată marginea asta care vedeți. Șantiere, locuri de construcții, zone de război urban. Acolo unde totul se răscolește, se dă peste cap. Și un tramvai negru vine acum de la pompele frumoase. Aici ar putea să zici că ești undeva în Amazonia, unde se fac intrări din astea forestiere, în junglă. Un trio Faven destul de mare și care oferă o umbră foarte plăcută. De fapt, zona asta, oricât de neprietenoasă ar părea, este o zonă de calm, de liniște, de odihnă. Asta e o insulă de levonțică. O plantă aromatică răspândită în Mediterana, dar care e una dintre cele mai rezistente dacă ar fi plantată mai des din cauza încălzirii globale. Extraordinar. Ce uleiuri eterice. Crăpăturile, practic. Viața trăiește numai în crăpături. În oraș.
Practic sunt excesul de sevă pe care l-au scuipat. Cred că niște pureci de plantă. Înrudite cu cicadele, uite-le. Și vezi, sunt camuflate super bine. Arată albe așa și le vezi. Le mai vezi pe tulpinițe, pe... Uite încă una aici. Să vezi cum s-a mutat, că mi-a văzut degetul. Găriță, care e una dintre dușmanii cei mai mari. A plecat. Ai afidelor, adică ea este un prădător natural care e folosit chiar pentru combaterea afidelor. Orașul e un deșert. Timișoara și Bucureștiul au depășit orice granițe caniculare, 35-40 de grade, și singura apă provine de la condensul de la aerul condiționat. Și cum vedeți, două mici plante care cresc din apa acestui aparat de aer condiționat care răcește această instituție în interior. Și din voluntar oferă câteva de apă acestor mici plante care vor mai interesant. Crește direct de sub bucata asta de ciment spart. Deci prezența crăpăturilor asta e o șansă pentru toate plantele astea care cresc ruinele din carcasa industrială. Documentăm, uite-ți ce e. Nu îți rupe că... Asta suge apa. Da, păi se... revine. Așa, știi?
Bună ziua și bine ați venit! Bună ziua! Bună ziua! Ce mediu îi place? Curent, lumina? Lumina, în principal. Și ar trebui să nu învățăm la căldură maximă. Cred că ea mai are să fie mai răcoare. Aha, înțeles. Asta vrem să știi. Căuna. Și mă gândesc că îi punem în geam sau în jos? Eu ziceți mai bine în geam. Mai bine în geam? Da. Să vedem rapiditatea cu care crește. Dar arată, îi foarte sănătos cu unul. Da, da. Și face așa niște fonde bogate sus. Marca acum e. Deci cât de mare se face? Trebuie o dată și... Păi da, că de câteva zile am pus acolo. Deci trebuie să revină. Oricum are pământ cu mânt din ăsta turbo. Ne-ați adus și paian din E un paiaj, da. Sper că a stat în curt. În curt. Vreți să-l iau? Eu. Ce să nu mai vedeți? Și o să mai trecem, sigur. Nu spunem absolut nimic, că Da. nu-i bine, Da. să meargă bine, da? Da, să nu Cât de mari se joacă? Cred că o să ajungă cam așa. Până în toamnă. Până în toamnă. Până în că toamnă. destul Deci când o să ne scoată afară? Păi mai e, până crește în tavan, mai sunt câțiva ani. Nu că șeful îi place, că ne-am migrat din alt sediu. Și ceea ce avem verdeață le-am salvat așa ca prin minune din sediul ăla. Dar dovadă ne merg totuși. Da, păi... O e bine, da. Da. E fain. Și șeful nu face dacă nu înțeleg, dacă nu știu ce, dacă știu motoristă, se face prea mare, o să zică foarte bine. Dar eu i-am lăsat atunci. Dar, sincer să vă zic, așa am decis cumva să intru, în momentul în care am văzut ce aveți și cât de bine sunt îngrijite. Așa de cum am putut și noi, ne-am salvat acum din iarnă. Da, ne mai ducem la următorul, vă lăsăm și ne mai ducem la poștă. Că acolo o să mai... Noi mai avem două sedii. Noi mai avem două sedii, nu știu în ce măsură puteți să... Da, unul. Dar o să fie și al doilea urmare. Pe Savoia. Deci putem merge acolo. Savoia sunt acasă, lângă fosta reparație la microfoane pe colț. Vedeți cum stau ei cu spațiul, după copii, oricum mai strâng cu ala. Și mai avem un birou la biroul ăsta de Mica Vienă, unde o să fie capitala culturală. Da, la Filarmonică. Da. Acolo. Eventual vă mai dau o recomandare, mergeți și întrebați pe Bogdăneștilor, în spatele stației de tramvai, colț cu Mendeler, e general. Aha, la generali. Ne-am gândit să facem, Vă mergeți și acolo. să ne ducem și Spuneți că acolo. v-am trimis eu. Daniela. Daniela. Spuneți că Daniela de la AXA m-a recomandat. Perfect. Bine. De foc fin. O vară plăcută, vă doresc. La revedere! Da, o să revenim. Da. La revedere. Și la de-a și cu zorile. Eu făceau prin domnul. Bun, la revedere! Foundation. Am mers primit. A ieșit. Primitoare.
învățat în acest consultații gratuite. Scoți cu o asigurare de viață. Cu asigurare de 2 vieți. Am primit toți câte o Montă party. la asigurare. Doar pe